O carte pe zi cu Valentin Protopopescu. Născut la Peckham în Surrey, ca fiu al colonelului Robert Mead și al lui Mary Stowe, George Robert Stowe Mead, care a trăit între 1863 și 1933, a studiat mai întâi matematica la St. John's College, Cambridge, pentru a se orienta apoi spre studiile clasice, aprofundând greaca veche și latina. Ulterior a urmat filozofia orientală la Universitatea din Oxford. Spirit riguros și exact, adevărat savant, Mead Junior a surprins pe mulți din elita academică britanică atunci când a aderat în 1884 la celebra, dar bizară societate teozofică, peste care domnea cu mână de fier doamna Blavatsky. Impresionată de erudiția și devoțiunea lui Mead, acest autentic guru feminin l-a convins pe clasicii să-i devină secretar privat în anul 1889. Mult timp, George Robert Stowe Mead a căutat să realizeze un anumit echilibru între fantaști și scientologi în sânul societății teozofice și, spre meritul lui, trebuie spus că acest lucru i-a reușit. Scandalul Leadbeater, un membru al societății care celebra ideea de masturbare ca act divinatoriu și mântuitor, l-a îndepărtat de această comunitate în care a rămas destul de puțin timp după eliminarea ereticului. Revenirea lui Leadbeater l-a convins pe Mead să plece definitiv și să-și urmeze propriul drum, unul cu destule valențe inițiatice și mistice. Măsura valorii de savant clasicist, dar mai ales de filozof speculativ, și-o dă britanicul în lucrarea Orfeu, Teogonia și Misteriile Orfice, studiu fundamental care depășește cu mult granițele unei simple abordări profesioniste de nișă. Cartea, publicată inițial în 1896 și care în varianta românească a văzut lumina tiparului Întâlmăcirea stelei Ghețietinii la editura Herald din capitală, va avea o carieră fulminantă în domeniul științei comparate a religiilor. În volumul citat, rafinatul intelectual englez îl recuperează biografic și metafizic pe miticul Orfeu, în care obstinează cei drept cu argumente să vadă nu un personaj metaforic, ci pe întemeitorul ideii de teologie la vechii greci. Mead îl privește pe fiul regelui trac Eagros și al muzei Calliope ca pe un autentic erou civilizator, căci ar fi adus în vechea Eladă riturile secrete și misteriile care celebrau nemurirea sufletului. Orfeu ar fi lucrat într-o edificare a unei gândiri religioase panelenice, familiarizându-i pe Elini cu doctrina misterelor naturale și divine și învățându-i să cultive executarea ritualurilor sacre. De fapt, pe urmele lui Pindar, Mead persistă să-l recepteze pe Orfeu ca pe un pionier în ordine inițiatică și simbolică, drept un părinte avant la letra al pitagorismului, platonismului și neoplatonismului. George Robert Stowe Mead analizează cu acribie în savantul său studiu originile tragice și mitologice ale orfismului, trece în revistă principalele opere de sorginte orfică sau atribuite lui Orfeu, interpretează sistematic regisele teologiei orfice de la ordinele puterilor divine la constelația triadelor, abordează analitic cosmogonia orfică și supune unei cercetări minuțioase întreg panteonul inspirat de Orfeu. Pasionat de criptarea simbolică și de logica codurilor secrete, orientalistul britanic se ocupă pe larg și de misteriile orfismului, atât cât erau acestea cunoscute la vremea redactării cărții, fără să ignore inclusiv obiectele personale ale eroului, cum ar fi pira de căpioare și lira. Un accent important cade pe deconstruirea unor similidiscipline cu origine mitică, cum ar fi etica și, îndeosebi, psihologia orfică, pentru ca interpretările legate de articularea și funcționarea doctrinei în renașterii sufletului să primească o atenție amplificată. Transmigrația sufletului și întemnițarea lui în diferite corpuri, nașterea și renașterile acestuia sunt elementele care dau substanță doctrinei metemsomatozei. Spirit paradoxal și foarte complex, aproape dual ca natură cognitivă, căci nu a ocolit nici rigoarea clasicistului, nici poezia misticului, George Robert Stowe Mead a ilustrat în studiul Orfeu, Teogonia și Misteriile Orfice un apetit excepțional pentru cunoașterea inițiatică, privilegiind construcția teologică de tip orfic.